veșnic în vară. După o perioadă în care euro a avut o tendință de creștere față de lei românesc, iată, moneda unică europeană pierde din nou teren. Banca Națională a Moldovei a stabilit pentru astăzi un curs de 14,98 de bani pentru un euro, sau cu 16 bani mai puțin decât la sfârșitul săptămânii trecute. În schimb, dolarul american a rămas. Da, Iena, mâine după mafie, dau tot banii, dar numai decât dacă, promit eu, mâine după mafie, vedem cum eu să-ți dau, 100%, da, bun, bun, hai, davai, noroc, hai. Dumnezeu,
Da. Dar mătuș, nici nu te-am cunoscut. S-a făcut doar de bunici. Da, da. Trebuie să vii mai des pe aici. Da, nu prea am când. Hai când. De casă, am scos-o de vânzare, casă. Cum să vin? Ia că aștept cumpărătorul. O vând. Dar variu și pe unii, ce mai faci? Ce să fac? Ia că au venit de la Moscova. S-au însurat. Și s-au dispărțit. S-au dus înapoi la Moscova. Ce să faci? Așa e viața azi. Hai să faci. Hai să faci. Dar tu nu te-ai însurat? Hai. N-am eu când. Fleacuri. N-ai cred. Auzi, amata, n-ai o coasă? Și să? O seșere ceva, o coasă. De tăiat bruianul. Am. Ia că mă duc să aduc o caldar de apă și vine și ți-o-i da. Și vine și ți-o-i da, că ți-o-i da și de pomană, că azi e sâmbăta morților. Și ți-o-i da, că am și eu părinți morți, și am este frați morți, părinți morți, bunei morți. Da. Hai de las motanul și ala, hai, hai, hai să ducem apă. Alo? Da, bună. Da, sunt pe loc, vă aștept. Adică? Cum n-a nu-ți primești? Ce s-am te răzgândit? Dar nu mă interesează. Băi, omule, adică eu vin la Chișinău, te aștept de jumătate de trei aici, a? Uite, la jumătate de prețul dau, bă, ce casă, primul rând. Dar lasă-mă pe mine, topul pe mafle.